Probabil că Rusia a desfășurat elemente din cel puțin două brigăzi din districtul militar central pentru a consolida operațiunile ofensive ale forțelor Republicii Populare Donetsk pe frontul Avdiivka. Un observator militar ucrainean a raportat pe 16 octombrie că trei brigăzi rusești, Brigada 114 de puși motorizate a Republicii Populare Donetsk și brigăzile 15 și 21, ambele ale armatei a doua de arme combinate, au fost implicate în atacuri recente asupra Avdiivka, alături de diverse elemente ale Republicii Populare Donetsk, în timp ce forțele ruse țin în rezervă Brigada a 30-a tactică. Forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în direcția Avdiivka pe 16 octombrie și au înregistrat recent unele câștiguri, deși într-un ritm relativ mai lent decât atacurile inițiale. Imaginile geolocalizate postate pe 16 octombrie arată că forțele ruse au avansat marginal pe lângă drumul E50 la aproximativ 3 km sud de Avdiivka. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au respins un total de 22 de atacuri rusești în direcția Avdiivka în ultima zi, mai puține decât cele 30 de atacuri raportate pe 15 octombrie. Surse ruse au remarcat că forțele ruse au crescut intensitatea loviturilor aeriene de artilerie asupra așezării pentru a compensa manevrele lente la sol, care sunt complicate de fortificațiile grele ucrainene din jurul Avdiivka. În cadrul unei întâlniri privind situația operațională din Ucraina, din 16 octombrie, ministrul rus al apărării Sergei Shoigu a susținut că forțele ruse și-au îmbunătățit pozițiile tactice și că apărarea activă rusă de-a lungul frontului, inclusiv lângă Avdiivka, interzice avansurile ucrainene. Pe ăsta, pe Shoigu, pe Gerasimov și pe Putin, vedea Iași pentru o singură zi în prima linie a frontului din Avdiivka, în bătaia lunetiștilor ucraineni. Ziua 601 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive lângă Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie pe 16 octombrie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au efectuat operațiuni ofensive în direcțiile Melitopol, regiunea de vest a Zaporojie și în Bahmut. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au efectuat contraatacuri în apropiere de Avdiivka și la periferia de vest și de nord-vest a Verbove, la 10 km est de Robotine sau la 18 km sud-vest de Orihiv. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene se află la 200 până la 300 de metri de pozițiile rusești la vest de Verbove, deci foarte, foarte aproape. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Comisarul pentru drepturile copilului numit de Kremlin, Maria Lvova-Belova, a reiterat declarațiile în care admite că Rusia a deportat milioane de ucraineni, inclusiv 700.000 de copii, în Rusia de la începutul invaziei pe scară largă a Ucrainei de către Rusia, deoarece un acord mediat de Qatar a returnat 4 copii din Rusia în Ucraina. Lvova-Belova a susținut într-un raport publicat pe 15 octombrie că Rusia a acceptat aproximativ 4,8 milioane de ucraineni, inclusiv 700.000 de copii din februarie 2022, și că autoritățile ruse au plasat 380 de orfani ucraineni în plasamentele din Rusia între aprilie și octombrie 2022. O deportare în masă în toată regula. Lvova-Belova a încercat de asemenea să discrediteze informațiile despre deportarea de către Rusia a copiilor ucraineni și a susținut în schimb că autoritățile ucrainene acționează împotriva intereselor copiilor. Unii bloggeri militari ruși continuă să se plângă de presupusa restricție a informațiilor despre eșecurile militare rusești. Un blogger militar rus a criticat un asociat al generalului locotenent rus Andrei Sicevoi, care ar fi fost
recent demis dintr-o poziție de comandă pentru eșecuri militare în apropiere de Bahmut, pentru că a provocat forțelor ruse pierderi imense de 1500 de soldați în septembrie 2023. Bloggerul a criticat de asemenea comanda militară rusă mai largă pentru eșecurile de comunicare și forțarea personalului rănit înapoi în luptă. Bloggerul militar a susținut că forțele ucrainene au traversat linia de cale ferată la sud de Bahmut în unele locuri și s-a plâns că doar un mare blogger militar a discutat această problemă, subliniind faptul că mulți bloggeri își limitează prezentarea de informații negative despre capacitățile rusești. Forțele ruse au efectuat o lovitură cu drone și rachete împotriva zonelor din spatele frontului ucrainean în noaptea de 15 spre 16 octombrie. Surse militare ucrainene au raportat că forțele ruse au lansat 5 rachete de croazieră KH-59, o rachetă balistică Iskander în estul și sudul Ucrainei și 12 drone Shahed în vestul Ucrainei. Se pare că apărarea antiaeriană ucraineană a distrus 2 dintre rachetele KH-59 și 11 drone Shahed. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.